Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Totul a început cu o privire. Una dintre acele priviri care vorbesc mai tare decât 1000 de cuvinte și care, chiar și în cea mai absolută liniște, strigă adevăruri care tremură în suflet. Zlatirkoglu, mereu fermă, mereu stăpână pe sine, a apărut de data aceasta cu ochii vulnerabili și o voce abia tremurândă. Dar ceea ce a spus a dezlănțuit o furtună emoțională imposibil de stăpânit. Mi-e frică, dar nu mai pot ascunde asta, Halil Ibrahim și cu mine, acestea au fost exact cuvintele ei. Și acolo, în acel moment precis, universul a părut să se oprească pentru a auzi ceea ce mulți așteptau de ani de zile. Decorul era intim. Nu erau blițuri, nu erau camere de filmat, nu existau jurnaliști la pândă. Era doar ea, în fața unui mic grup de oameni care au avut norocul să fie acolo. Ceea ce a început ca o conversație întâmplătoare s-a transformat pe neașteptate într-o mărturisire publică cu aroma adevărului absolut. Tonul ei era cel al cuiva care a tăcut prea mult timp, purtând o greutate pe care nu o mai poate ascunde. Și când i-a menționat numele, Halil Ibrahim, camera s-a umplut de o electricitate specială. Zlatirkoglu a vorbit ca și cum cineva se eliberează. Ca cineva care a ținut un secret atât de mare încât nu-i mai încape în piept. A recunoscut că povestea ei cu Halil Ibrahim nu a fost ușoară. Că au trebuit să evite zvonurile, tăcerile, îndoielile și, mai presus de toate, propriile temeri. Eu am fost întotdeauna cea puternică, cea care se prefăcea, cea care spunea că totul este bine. Dar nu a fost. Pentru că ceea ce simțeam pentru el era atât de puternic încât mă speria. Nimeni nu respira în timp ce vorbea. Pentru că în fragilitatea ei stătea o forță imensă. A mărturisit că mult timp a refuzat să accepte ceea ce simțea. Că se ascundea în spatele unor scuze, în spatele unor angajamente de serviciu, în spatele măștii unei actrițe profesioniste care nu-și amestecă viața privată cu ecranul. Dar Halil Ibrahim, spunea ea, era mereu acolo. În fiecare tăcere, în fiecare pauză, în fiecare râs furat de la scenariu. Era imposibil să nu te îndrăgostești de el. Dar, recunoscând, asta era altceva, mărturisia cu o sinceritate care o atingea adânc. A fost un moment când ochii s-au umplut de lacrimi. Nu de tristețe, ci de ușurare. Pentru că în sfârșit o spunea cu voce tare. Pentru că nu exista cale de întoarcere. Pentru că ceea ce era între ei nu era o invenție a unui fan sau o stratagemă de marketing, era real, profund și autentic. Nu ne-am născut să fim un scandal. Ne-am născut să trăim ceea ce simțim fără să fie nevoie să cerem permisiunea, spuse ea ferm, ca și cum fiecare cuvânt o aducea puțin mai aproape de pace. A spus că au fost momente când s-a gândit să renunțe la tot. Această frică a făcut-o să se distanțeze, să le evite, să se prefacă. Dar o singură privire din partea lui a fost suficientă pentru ca totul din interiorul ei să tremure din nou. Nu știu când am încetat să mă joc și am început să trăiesc, a recunoscut ea. Și aceasta a fost poate cea mai puternică replică a întregii conversații. Pentru că conținea esența poveștii ei cu Halil Ibrahim. O iubire care s-a născut în culise, dar a devenit imposibil de ascuns când s-au stins luminile. Zlatirkoglu a făcut o pauză, a respirat adânc și a adăugat ceva care le-a făcut tuturor inimile să se simtă rău. Nu știu ce se va întâmpla mâine, dar știu că astăzi nu vreau să continui să fug. Cuvintele au răsunat ca niște clopote care anunță începutul a ceva nou. O declarație care nu avea nevoie de flori sau inele, ci doar de curajul de a se arăta așa cum era. Halil Ibrahim știe asta. El a știut dintotdeauna. Așteptă doar să accept și eu. Mulți se întreabă acum cum va continua această poveste. Dacă vor apărea împreună în public,
dacă își vor confirma oficial relația, dacă se vor deschide lumii ca un cuplu. Dar adevărul este că, indiferent de ce vor face, confesiunea Slatircoglu a schimbat totul. Pentru că uneori un adevăr rostit din inimă este suficient pentru a transforma cursul a două vieți. Și acesta, fără îndoială, a fost unul dintre acele momente. În timp ce vorbea, Halil Ibrahim nu era prezent fizic. Dar, potrivit celor care îl cunosc, nu era nevoie să fie. Pentru că el fusese inspirația pentru fiecare cuvânt, umbra iubitoare din spatele fiecărei pauze. Și cu siguranță, undeva în colț, simțea și ea fiecare silabă ca o mângâiere directă către sufletul ei. Legătura dintre ei trece dincolo de spațiu și timp. Și chiar dacă lumea încă nu i-a văzut ținându-se de mână, nimeni nu se îndoiește că inimile lor sunt împletite. Slatircoglu și-a încheiat confesiunea cu un zâmbet senin. Nu zâmbetul comercial al covorului roșu, ci unul care vine din interior, atunci când o povară uriașă a fost lăsată în urmă. Ea voia doar ca ei să știe. Gata cu secretele, a spus ea înainte de a-și lua rămas bun. Și, deși a fost scurt, a fost suficient. Pentru că uneori nu trebuie să spui totul pentru a spune esențialul. Și ea a spus totul. După acea noapte, rețelele de socializare au explodat. Fanii au plâns, au sărbătorit, au aplaudat. Pentru că așteptaseră acest moment ani de zile și pentru că știau întotdeauna că în spatele fiecărei scene exista ceva mai mult. Ceva adevărat. Ceva care avea nevoie doar de timp să înflorească. Și acum, în sfârșit, a înflorit. Astăzi, numele lui Slatircoglu și Halil Ibrahim rezonează mai tare ca niciodată. Dar nu mai ca speculații, ci ca o poveste de dragoste curajoasă. Povestea a două suflete care s-au întâlnit în mijlocul zgomotului și care au ales să se iubească în tăcere, până când acea tăcere a devenit insuportabilă. Și, deși frica nu a dispărut complet, Slatircoglu a depășit-o cu ceva mai puternic, dragostea. O dragoste care, deși negată, ascunsă și deghizată, acum strălucește cu lumină proprie. Pentru că adevărul, atunci când este rostit din inimă, nu mai are nevoie de nicio apărare. Pascali